un episod nou Minecraft. This cap de schelet, what the fuck, scârbos. Să mergi așa, să mergi de Minecraft cu Dani. Sprint. Hop! Aia, păi am fly-urile. Save zone. Save zone, așa. Sper că... What the fuck? Stai că dacă... PvP-uri cu de-astea să-mi iau, să mă... să fiu complet. Să nu fiu acolo, să mă trezesc în... casca. Platoșa. Mă rog, pantalonii. Adidasii. Arc. Să pun asta pe mine. Da, am dat pe... Dacă vreți PvP cu... Ce-asta zice? Hard-ul. Că mi se pare un pic mai ușurel. Se pare un pic mai ușor. Hard. Ați văzut ce ușor a fost la hard? Probabil că la asta se referea el când a zis hard. Că nu mi se pare prea hard. Că să-l fac... O să-l fac. Bă, da, n-ai cum să sari în asta. N-ai cum. Save zone. Băi, bă, să mergi așa. Save zone. Doamne. Da, am zis că mi-am și un pichips ca să nu mă... Fuck. Pichips. Gata. Sper că n-avem buton. Ia, hai să mă urc în... Take me down, body. What the? Ce n-ai asta, bă? Asta este cu lavă, bă. Hard sau easy? Easy. Easy. Da. Hop. Mai bine n-avem asta. Save zone. Să de save zone. Să... Cum mai tragem focul ăsta? Gata, a trecut. Înapoi la save zone, dacă este un cur ceva să... Save zone. What? Ia, just rage. Aia, nimic. Zgumat, era zari. Păi stai că sunt hard sau easy. E așa e el. Nu știu, da, mai bine în loc așa. Ce săritură frumoasă. Hai, da, mă. Aia vine așa. Până în cactusul ăla. Fiți atenți că o să avem o partidă de jucat în Nether. Gata, a început partida. De jucat în Nether. What the... What the fuck? Sper că nu mai cad în lavă. În amol. Asta greu după, frate. Unde e nevoie? Sar foarte greu. Da, de mamă.
fie exact cum, bă. Mi se strică și armura. Și acum să până acolo. Adică asta că m-aș prinde, bă. Mi s-a prins, bă. Trebuie să mă duc în safe zone, repede. Să aveți asta. Safe zone. Mă dau un pic de cu apă, bă. Nu că o topesc. Gata. Așa, ne trag. Ia atent că viața este... Am căzut. Hop! Iar am căzut, bă. Bă, dar se mă enervează când cade pe gheață. Au! Păi avem restul. Frate, vreau să avem noi de PvP-uri, ceva. Că... Na, mă simt cam... singur. Ia, stai că am văzut niște butoane pe aici. Ce amuzant. What? The end. The end. Te scurt. The end. Da, nu video, da, ce tare, mă. Hop, the end. Tu e nu candese. Tu e nu candese. Tu e nu candesene. Ai scriu. Vreau să scriu slash game game mode 1. Că am dat error, command, game mode not found. E, atunci mă duc la cea mai mare literă. Îmi activez de opțiunea de invincible, aia, de invincible, unitate și arunc de aici. 1, 2, 3 și... Da, să-mi dau armura jos. Tot am armura. Dau armura jos, am opțiunea de free, dar n-am de invincible. Ce să... Îmi dau... 1, 2, 3 și... De aici cred că mor. Gata. 1, 2, 3 și... Mi-a rămas toate itemele. De la început. Easy, hop, hop. Bun. Save zone. Tare este când faci. Pam, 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 pam. Ia, mă puțin invincible. Nu. I-am toate itemele înapoi. Rog, îl iau un pic. Uite, acum nu am. Proș. Nu să împing în el. Prostul ăla. Mă arunc în lavă. Că nu sunt atent. Hard! Invincible! Invincible! Care sunt invincible? Aduc în zone. În altă zonă. Că mă enervează.
parcur lung. Cour. Nu. Mai zic și acasă. Înseamnă că dă omor. Ceva. Eu nu mă rămân itemele. Dacă mă arunc aici. Îmi rămân, nu. Ce am eu? Armură enchantată. Ce am? Nu mă pot arunca. Arunc pe un sens sau pe ce naiba mă arunc. Mor. Da, am uitat. Invincibil. Invincibilitate. Aici mor. Toate itemele înapoi, nu rămas. Poate va acum nu da. În canale. N-am făcut-o pe asta. Pe asta n-am făcut-o. Grind. N-am făcut-o. Invincible. Cam. Own. Mobos. Scheleți. Nebunii. Creeper. Nebuni. Nebunilor, mă. Du să-mi faceți ce vreți. Da, puteți să-mi faceți ce vreți. Că pot să vă omor. Scheleți, plecați de aici. Plecați de aici. Scheleți. Ce sunteți nebuni? Nu, doar o fac pe Herobrine. Hop! Uite, să vedeți o mecherie. Când ai asta... Da. What? Dead brush. Bun, dead brush. Bun, cam atât pentru astăzi. Pa, pa!